Seara țestoasele vin pe plajă, sapă o groapă și lasă în jur de 80-120 de ouă, apoi se întorc în ocean. Localnicii sau cei de la centru le colectează pentru a le proteja de câini, varani sau alte animale. Condimentat bine, făcut bine. Aș putea să mă obișnuiesc cu asta. Bună dimineața! Astăzi plecăm din Elea spre Mirisa și avem de parcurs undeva la 200 de kilometri. Ce va face acest drum special este că s-ar putea să vedem elefanți sălbatici pe stradă, așa că stați aproape să vedeți ce ne mai așteaptă. Vedem și niște biguri. Ce coarne au. Foarte multe păsări în zona aceasta. Poate mai vedem și altceva. Să sperăm. Am luat o pauză să luăm o cafea și chiar dacă nu am văzut elefanți, mi se pare fascinant cum e să mergi pe stradă și să vezi așa random animale. De exemplu, acum lângă tuk-tuk erau niște păuni și fix lângă era și un varan. E un mix de sentimente, nu știu dacă să-ți fie frică sau să fie entuziasmat, dar oricum este interesant. Aceasta este cazarea noastră, n-am mai vrut să o filmez, dar sincer n-am putut să rezist la cum arată. Stăm la o pensiune care este și brutărie, iar camera noastră a costat 16 euro pe noapte. Suntem înconjurați de bananieri, avem chiar și veverițe, un hamac în fața camerei, masă, 2 scaune, avem un dulap, pat și baia, care este destul de mare. Și chiar îți dă un vibe că ești la mare. Aș putea să mă obișnuiesc cu asta. Bună dimineața! Planul pe astăzi este simplu. Suntem în Mirisa și vrem să mergem la Coconut Hill, la Turtle Beach, poate găsim broaște țestoase la mal și după amiază să participăm la o eliberare de pâine țestoasă. Coconut Hill e la 1 kilometru distanță de cazarea noastră.
Și am decis că nu are rost să luăm tuk-tuk până acolo, așa că am discutat cu cineva de la cazare ca să ne ducă. Cât este ceasul? 10. 10. Este ora 10 și deja este foarte cald. Coconut Tree Hill este un punct de belvedere mic de lângă Melissa, cunoscut pentru acești palmieri de cocos și panorama spre Oceanul Indian. Majoritatea persoanelor vin aici să-și facă poze și cam atât. Astăzi, din păcate, câțiva dintre palmieri sunt tăiați și nu arată ca în poze, dar chiar și așa este foarte frumos. Mergem să vedem broaștele țestoase, dar în timp ce urcam spre Coconut Hill, am văzut un fruct pe care nu l-am mai văzut până acum și am zis să vi-l arăt și vouă. Acesta este pandan, doar o parte din el este comestibilă. Este aici unul căzut ca să vi-l arăt mai de aproape. Iar bucățile mici din el seamănă cu niște boabe de porumb. Turtle Beach la 6 minute de mers pe jos și nu mai trebuie să luăm tuk-tuk până acolo. Pe GPS sau nu? Aici ai o mulțime de experiențe. Poți să mergi la pescuit, să mergi cu o barcă rapidă, să faci diving, să faci snorkeling. Da, ai foarte multe. Să vezi balene, delfini. Pe stradă nu sunt trotuare. Trebuie să fim atenți și la mașini. Ne-am oprit să-și ia la Laurențiu o cafea. Bineînțeles că dacă Laura și-a luat cafea, beau și eu din ea. Și-a luat un cappuccino cu lapte de cocos și a plătit 1000 de rupii Sri Lankezi pe ea. Nu are zahăr, nu-mi place, nesatisfăcătoare. Miroase a ciorbiță. Aici, dar... A ciorbiță de pui. Turtle Bay este cunoscut pentru snorkeling și observarea de țestoase.
De aici îți poți lua tururi și te duc în anumite spoturi unde le poți vedea cu siguranță, sau dacă nu, îți poți închiria doar echipamentul de snorkeling și poți explora singur. Laura a decis să-și ia un tur care a costat 3000 de rupii sri lankezi. Dar înainte de asta vreau să vă zic câteva reguli etice pe care oricine ar trebui să le știe. Nu atingem țestoasele, nu le urmărim agresiv, nu le blocăm drumul și, cel mai important, nu le hrănim. Dacă se apropie ele, este ok. Altfel, păstrăm distanța. În Sri Lanka sunt întâlnite 5 specii de țestoase marine. Ele vin la suprafață să respire, dar pot sta mult timp sub apă, deoarece depinde de specie, activitate și condiții. S-a terminat turul, am reușit să văd o țestoasă, pești, corali. Consider că e o experiență care se merită aici în Mirisa și o să lăsăm câteva imagini să vedeți și voi. Iar acum mergem să mâncăm. Dacă toți suntem în această zonă, vrem să încercăm fructele de mare. Am găsit un restaurant, iar priveliștea este absolut superbă. Wow! A venit mâncarea. Noi ne-am dat comandă de un platou cu fructe de mare și avem creveți, crab, ton, cartofi prăjiți și salată. Și toate acestea au costat 8000 de rupii sri lankezi. Începem cu peștele. Cum arată asta, micu? Ce gustoase! E bun? Condimentat bine, făcut bine. Și foarte bun. Încă mai mișcă. Iar că va trebui să mi-l deschizi tu. Bun, nu? E făcută pe grătar, nu? Da, toate sunt pe grătar. Da? Cred, adică, da. Îți place asta? Cred că îmi place mai mult prăjită, gen crispy. Îmi place foarte mult salata, deoarece conține și pepene, n-am mai mâncat până acum. Iar roșii, castraveți, varză, cred că are și ceapă, dar este foarte răcoritoare. 8000 de rupii bine cheltuiți. Într-adevăr. Singurul lucru care mă deranjează aici este că bate vântul și mi este puțin fric, dar în rest totul este perfect. Mâncarea a fost delicioasă, nouă ne plac fructele de mare și un lucru pe care l-am învățat de-a lungul timpului, contează foarte mult unde le mănânci și cum sunt pregătite. Ne îndreptăm spre cazare acum și după mergem să eliberăm puii de țestoase. Să găsim un tuk-tuk. Uite, tuk-tuk. Uite că te întreabă domnul.
Am plătit 500 de rupii când am venit, acum la întoarcere plătim 600. Este ok. Thank you so much. Bye bye. Cum și-a întins doamna hainele? E gard. Locul unde să eliberăm testoasele nu este foarte departe, așa că o să ne ducă cineva, dar până când vine am vrut să vă zic cum a fost experiența noastră cu tuk-tuk-ul până acum. Este minunat să călătorești astfel, vezi țara mult mai diferit, pentru că ai o libertate anume, poți să te oprești oricând, să-ți cumperi fructe de pe stradă, să admiri peisajele, să mergi prin locuri unde nu poți să mergi cu mașina și, bineînțeles, să întâlnești oameni, pentru că oamenii aici sunt buni, sunt calzi, sunt prietenoși. Și dacă vreți să aveți și voi o astfel de experiență, puteți să închiriați prin tuktukrental.com, iar noi o să vă lăsăm un link în descriere cu o reducere de 5%. Acesta este locul. Mi-am dorit de foarte mult timp să fac această experiență și sunt fericită că în sfârșit se întâmplă, dar înainte de asta aș vrea să vă explic și procesul. Seara testoasele vin pe plajă, sapă o groapă și lasă în jur de 80-120 de ouă, apoi se întorc în ocean. Localnicii sau cei de la centru le colectează pentru a le proteja de câini, varani sau alte animale. Iar ele sunt aduse aici, unde sunt îngropate la o adâncime similară ca cea de pe plajă, și se notează data începerii incubației. Incubația durează în jur de 45-60 de zile, deoarece depinde de căldura nisipului. Căldura nisipului influențează și sexul puilor. Nisip mai cald înseamnă mai multe femele, iar nisipul mai rece mai mulți masculi. Ouăle nu sunt mutate sau deranjate, deoarece în primele ore embrionii sunt foarte sensibili, iar când vine momentul, puiul sparge coaja cu un dinte temporar, de obicei dimineața sau seara. După eclozare, sunt mutați într-un loc special și de obicei eliberați în aceeași zi. Domnul nivelează nisipul să le fie mai ușor să meargă spre apă. Meragele de ele. Don't cross the lines.
Am uitat să precizez că experiența este gratuită, dar dacă vreți să faceți o donație, este bine primită.